1, 2, Nistru! Atenți acum, a doua repriză, arbitru sigur că o să dai, nu dați reacții. Ne-am întors și facem jocul mai departe, ne continuăm. Știu cum se întoarce, la 5-0, la 5-5, 3 minute. Bravo. Hai, bravo, hai. Focusați, focusați. 1, 2, 3. Давай, давай, пацан, браво. Да, Ванчо, хорош. Браво. Спати, Жека, спати! А, хорош, серенький! Идите, идите. Давай, Васька. Браво. Васька. Ну, фолта. Анечка, întâlnește și șor. Bravo, August. Хорош, Санька. Puteți odată o ploaie așa serioasă, dar noi câștigăm. Singur! Bravo! Хорош, Васька! Bravo, Саня! 17. Да, да, Жекич! Да, Вася, я... Хорош, Август! Да, Mara! Hai! Nu nimic, Mara, bravo! Întoarce-i, bravo! Bravo! Și la două cuvinte, băieți, n-am ce comenta. A fost bine, știi cum vorba și rusul, că когда хорошо, тогда неплохо, а dacă știi... Bravo! Bravo! Țineți minte că rar ne laudă așa pe noi. Merge iarăși în continuare meciuri serioasă, până viitoare finală în play-off, da? Iarăși jucăm într-o gole pentru principii, așa că timp serios. Cum o să-ți găsești? Quadruple? Mul pentacol. Pentacol să fie, așa că dăm bătaie, da? Înainte ne așteaptă adversari foarte serioși, foarte puternici, asta e test și pentru noi pe tot. Bravo, băieți! Bravo!